Bă, ascultați-mă 2 secunde. Nu. Am vorbit cu doctorul și s-ar putea să vină în seara asta, serios acum. Să vă cunoască, pe amândoi. E posibil să vină acum, nu știu, vedem. Eu zic că de acum încolo trebuie să apară doctor. Nu vă speriați, că nu vă face nimic, domnul doctor. Mie mă doare în pulă. De spital și nimic. Mă duc la spital, stau băierește, la căldură, mâncare, apă. Domnul doctor, sunteți aici? Ce ai, mă? Bună ziua! Bună ziua, domnul. Bună. Vedeți cu Vasile, la Spitalul Psihiatriei Săpoca. Domnul Sorin, ce faceți, domnul Sorin? Da, trebuie să-l ducem până la Coronațeală, ne? După Bulibacea vrei să iei, nu? Da. Păi el, da. Ai nu te mult la. O să meargă amândoi, din spusele tălii Ștefane. Da. O să fie nevoie să meargă amândoi. Cine? Eu? Și tu, Și da. pune aparatele aici la noi. E deschis aici la noi. O să vă luăm o tensiune, Sorine, o să-ți iau o tensiune. Nu-ți face griji că nu se întâmplă nimic, îți iau doar tensiunea. Atâta. Nimic. În seara asta nu-ți fac nimic, îți iau o tensiune să văd cum stai cu tensiunea. Ce? Să mai filma. A venit și domnul asistent. E și ambulanța afară? Da. Am înțeles. Că Ștefan mi-ai tot zis că vii cu el și n-ai ajuns. Sorine, o să-ți iau o tensiune. Dai tu iei pe mea primul. Să iau ție? Da. Bine. Este, mă, ăsta nu-i fric. De ce te-mi frică? Îți dau una. Ce ai, mă? Mă, ce? Ce ai, Auzi, Sorin? domnul doctor. Da. Ce ai, mă? Amara. Lui Sorin îi dați și din ăsta, anestezic de ăsta, pe acolo, pe la spital? Da. O să-i dăm pentru că Ce ai, mă? Mă, ce? trebuie să-l ținem cu... Hai să auzi. Ce ai, mă? Punea și la Sorin. Îi pune și la Sorin. Da, Deci, păi pe el domnul, duce la să știți că instanțe pe doi. domnul doctor îl cheamă domnul doctor Freaz, așa îl cheamă. Da. Deci domnul doctor Freaz are și... Avea copii crescut. Păi dar nu-ți fac nimic, că-ți fac bine. Îți face bine în capatule. Uite, nu mă duc la Ia, spital. nu pot să te rog. Deci, pe domnul băi, ascultați. Îl cheamă domnul doctor Frează și fiți Ia atenți. uite cât să Vă umplă. face și frează la mustață, să știți. Deci acolo când intrați trebuie să intrați Da, pe trebuie mustață. să-i dea jos jumate. Câți ani ai, Sorine? 30. 31. Pe ești tânăr, bă, Sorin. Ia uite cât să umplă, mă. Ia uite ce e aici. Ora. Oh. Da. Câți copii ai? Dar ce injecții îi faci? O să fac o Da. injecție. Ia stai cu mine. Sorine, Te apare până mâna. hai să nu-i că nu pățești nimic. Da. Stai cu mine. Nu pățești nimic. Mi-am băut. Uite, Da, atâta. îți fac o injecție în mână. Stefane! Mulțumesc! Și una Băi, ia vărsa aici, îmi dă ceva de el. și una în limbă. Stefane! Că scapă de băutură, bă, Sorin. Nu vreau! Te scapă de băutură, pe bune. Stefane! Băi, băi, cel mai bun doctor după județul Buzău. Da! Deci, fii atent. Stefane! Măi, doctorul Frează, cel mai bun după județul Buzău, fii atent, vezi că activează Stefane! și în Germania, domnul doctor. E bun, mă, te scapă, mă. Stefane! Scoate-mă afară!